Legenda păianjenului. Fir lunguț și roșior, răsucit într-un fuior, trage mai iute de roată, povestea să înceapă îndată. Așa încep, conform tradiției, basmele grecești. O lumină aurie străluci deasupra leagănului și se iviră trei zeițe. Erau cele trei moire care dea pânața vieții și nețes destinul. Prima ținea un ghemn de ață roșie, îl desfăcu și spuse: copila va fi o mare artistă. A doua măsură o bucată mică de sfoară. Nu va trăi mult, spuse ea. A treia clătină din cap: ești cam aspră, soră dragă, am să-mi schimb binecuvântare. Ea luă foarfeca surorii ei și în vreme ce reteza ața spuse: arta ei va fi veșnică. Apoi cele trei moire se făcură nevăzute. Copilei i se dădu numele de Arahne și, după cum era obiceiul, mama ei o învăță să toarcă și să coasă. Arahne era mai iscusită la cusut și brodat decât toate prietenele ei. Torcea lâna până când firele erau ușoare și moi. Dar cu adevărat minunate erau țesăturile sale. Țesea șaluri fine, fețe de masă care nu se rupeau niciodată și covoare în culori uluitoare. Vestea despre îndemânarea fetei se răspândi în tot ținutul. Oamenii veneau de departe ca să cumpere lucruri făcute de mâna ei. Într-o zi, o bătrână veni să o viziteze pe Arahne. Ea se uită cu luarea minte la țesături. Își trecu degetele peste pânză ca să vadă cât era de moale. Apoi ținu țesătura în lumină ca să vadă cât era de bine lucrată. Poveștile sunt adevărate, ești o mare artistă, spuse bătrâna în cele din urmă. Zeița Atena a născocit țesutul, cred că ai învățat chiar de la ea meșteșugul ăsta. Arahne își ridică ochii de pe războiul de țesut. Nu Atena m-a învățat, spuse ea, am învățat singură. Atena trebuie să fie cea care te inspiră, spuse bătrâna. Arahne se opri din țesut. Ceea ce știu nu are nicio legătură cu Atena, am învățat totul singură, muncind din greu. Ai grijă, copilă, spuse bătrâna, aruncându-i o privire aspră, s-ar putea să o superi pe zeiță. Atena chiar ar trebui să fie supărată, râse Arahne, pentru că mă pricep mai bine la țesut decât ea. Deodată, bătrâna își dădu jos mantia. Era chiar zeița Atena, purtând pe cap coiful strălucitor și ținând în mână scutul ei de aur. Vom vedea cine țese mai bine, strigă mânioasa Atena. Hai să ne luăm la întrecere. În încăpere apărură încă două războaie de țesut și un coș plin cu lână colorată. Arahne zâmbi. Știu cine va câștiga, spuse ea. Atena și Arahne se puseră pe treabă. Întinseră firele de lână pe război, pe verticală, de la un capăt la altul. Apoi prinseră lâna de suveicile de lemn ascuțite și traseră firele pe orizontală. Țesură și tot țesură, cu pricepere și iuțeală. O mulțime de curioși se strânseseră să le vadă. Atena țesu chipurile zeilor. Zeus ținea în mână un fulger strălucitor. Hades era înconjurat de pietre întunecate. Poseidon era stropit cu lână cenușie, ce amintea de spuma mării. În mijloc era un măslin verde și lângă el o imagine strălucitoare cu însăși Atena. Mulțimea era uimită. Arahne alese lână neagră și țesu cu ea cerul nopții. Țesu o lună albă și rece și o puzderie de stele cu sute cu fir de argint. În mijloc țesu un soare galben, ale cărui raze aurii se pierdeau în întuneric. Oamenii priveau uluiți țesătura. Luna, stelele și soarele păreau că se mișcă pe cerul nopții, se învârteau de-a lungul țesăturii.
Mulțimea încremenise. Arahne țesuse o hartă vie a cerului. Oamenii o ovaționară. Arahne era cea mai bună țesătoare. Cum îndrăznești să mă insulți? Striga Atena. Dacă tot îți place așa mult să țești, atunci țese pe vecie. Atena o lovi pe Arahne în cap cu suveica de lemn, iar fata a început pe dată să se micșoreze. Se făcu din ce în ce mai mică. Brațele și picioarele îi dispărură, capul îi se făcu una cu trunchiul, ochii ieșiră din orbite mari și rotunzi. Din trup îi crescură 8 picioare lungi, subțiri și păroase. Arahne se preschimbase în păianjen. Se urcă repede pe perete și se ascunse într-un colț. Din ziua aceea, păianjenul țese fire mătăsoase și plase subțiri. El este cu adevărat cel mai iscusit țesător, pentru că nu există două plase la fel. Fiecare este unică. Păianjenul își țese povestea iar și iar. Spune cum a fost creată lumea, cum zeii sunt pretutindeni, ascunși în soare, piatră și mare. Cum lumea mitologiei grecești se află peste tot în jurul nostru.